Deci, practic, oamenii încearcă ușa din spate, că eu am tot spus lucrul ăsta cu ușa din spate, dar ei nu. Am văzut că, deși eu am pus întrebarea de lubrifiant, ei încep și spun că să dai cu scuipat, mai pe românește, să dai cu untură sau cu ulei. Aveam și o mică problemă cu prezervativele din comerț, dar ulterior, și bărbați luați aminte, e foarte important, ulterior am înțeles că de fapt mărimea prezervativului era cea care mă incomoda. Contează numărul partenerilor pe care o femeie l-a avut înainte de tine? E o întrebare grea. În mintea unui bărbat crește sentimentul de competiție. Dar ce înseamnă foarte mulți parteneri? Dacă vă înțelegeți bine și pe partea sexuală sunteți praf, părerea mea este că sunteți prieteni, nu sunteți parteneri. Aici nu este vorba despre mine, este vorba în general. Din experiența mea, femeile chiar sunt mai hotărâte, nu au aceste prejudecăți. Sfatul meu ar fi să lase orgoliu, să se gândească că nu doar nevoile lor primează și că într-o relație de cuplu trebuie să ajungi la un consens. Bună ziua, dragilor! Avem un proiect nou la Intimax, o discuție liberă sub formă de podcast și prima dată am vrut să-l am alături de mine pe colegul meu, Teo. După cum îl știți foarte bine pe TikTok-ul lui Gabi, a început și el acum să fie foarte activ pe contul de TikTok, Teo Lazar, așa îl găsiți, puteți să-i dați acolo și follow și like-uri și vreau să avem o discuție liberă despre cum a început el munca la Intimax, cum au văzut cei apropiați acest de fapt nou proiect și la sper să continue. Prima întrebare a fost cum am început la Intimax. A fost o întâmplare foarte fericită. Eu tocmai mă întorsesem din afara țării. Aveam oarecare cunoștință de acest proiect, mai ales prin perspectiva lui Gabriel, însă totul a început prin a-mi întâlni cu un prieten comun. I-am explicat că doar ce m-am întors în țară, că îmi caut un job. Și în secunda 2, acesta mi-a zis: nu-ți mai căuta, hai că te pun eu în legătură cu cineva, vă vedeți la o cafea și vezi cum merge treaba. Dar practic tu în afară nu ai lucrat pe în domeniu, nu. N-aveai nicio treabă cu... Dar ai mai lucrat în vânzări sau pe partea aceasta de magazin online? Da, am lucrat în management pe magazin fizic, dar nu online. Nu am avut contact cu lumea aceasta până acum. În orice caz, am avut discuția cu Gabriel, i-am explicat tocmai experiența mea anterioară și mi-a zis: mă, hai să-i dăm drumul, hai să vedem ce se întâmplă. Prima zi la muncă a fost oarecum un șoc, pentru că am obișnuit să lucrez în companii ceva mai mari. Când am ajuns eram, cred că, al 5-lea om din firmă, deci am început dintr-un punct foarte inițial, da, incipient. Cam toată lumea făcea de toate. Fiind un magazin mic, dar totuși cu comenzi destul de consistente, toată lumea era obișnuită să facă de toate. În ce an s-a întâmplat asta? Asta s-a întâmplat la final de 2023, prin octombrie. Deci, practic, aproape 3 ani. Da, aproape 3 ani. Am început și eu de jos, adică a trebuit să învăț cam ce știa toată lumea. Prima oară, da, de la colete, ulterior am ajuns puțin și prin departamentul de marketing, care nu prea exista, repet, toată lumea făcea de toate. Am trecut puțin și prin call center. Colegul meu, Mihai, era în momentul respectiv în call center. Pe Mihai, sigur, îl știți de pe TikTok, că e mascota noastră, să zic așa. Ulterior, mi-am găsit puțin locul în poziția de management. Îmi plăcea foarte mult să organizez lucrurile, să îndrum lumea către rezultatul final pe care îl căutam cu toții, să zic așa. Nu a fost un drum super lin, adică nu am intrat direct în management. În management propriu zis am intrat abia de anul trecut. Adică mi-au trebuit aproape 2 ani de muncă ca să pot să înțeleg în sine business-ul, ca mai apoi să pot să coordonez. Dar cel mai important lucru este că ai avut această oportunitate, adică ți s-a oferit și nu... Încă din prima, recunosc că la început nu eram super convins de faptul că o să rămân la acest job. Cum ziceam, am fost obișnuit cu companii ceva mai mari, însă văzând sistemul de lucru și văzând viziunea lui Gabriel, am și avut inițiativa de a avea o discuție destul de fermă legată de acest aspect, și anume, dacă mi se acordă posibilitatea de a mă implica mai mult
și dacă voi fi răsplătit pe măsură. Răspunsul lui Gabriel a fost: cu siguranță munca va fi răsplătită în funcție de aportul pe care îl aduci în companie. Și vă spun sincer, până în momentul de față, de 3 ani de zile la Intimax, eu personal nu a trebuit să aduc măcar în discuție vreo mărire de salariu sau vreo avansare în funcție, pentru că toate aceste lucruri s-au întâmplat natural. Au fost văzute, apreciate și... Exact. Și nu e vorba numai despre cazul meu. În momentul de față suntem 23 de colegi la Intimax și pot spune pentru fiecare în parte că s-a întâmplat exact același lucru. Toți cei care au vrut să se implice în acest proiect au fost văzuți, au fost apreciați și automat au fost și renumerați pe măsură. Ce părere au avut cei apropiați, familia, prietenii, când au auzit domeniul Recunosc că mi-a luat și mie ceva timp să mă obișnuiesc cu ideea. Înainte de acest job nu prea am avut contact cu lumea suplimentelor de potență sau cu magazinele de tip sex shop. La momentul angajării nu prea eram un sex shop, era mai mult un magazin de suplimente pentru potență. Familia a reacționat foarte ok. În principiu și prin prisma faptului că le-am explicat că este un job la fel ca oricare altul, chiar dacă expunerea, să zic, era altfel. Iar prietenii, având în vedere că noi suntem mai tineri, mai deschiși la minte, au avut o reacție de genul: super, când am nevoie, apelez la tine. Nu trebuie să mai fiu eu acolo în față, exact. Îmi faci tu mai repede intrarea. Deși culmea, poate în perspectiva mea, poate mulți ar fi ferit din prisma intimității. Băi, hai să nu știe ăla ce-mi cumpăr. Dar, dimpotrivă, odată cu experiența pe care am acumulat-o în firmă, foarte mulți au apelat la mine pentru sfaturi. Băi, ce să cumpăr? Uite, am problema aia, vină tu cu o soluție. Nu au apelat la mine doar pentru discounturi sau, mai știu eu, produse gratuite. Nu, totul a fost cât se poate de natural. Pe de altă parte, știu că în momentul în care eu am început proiectul Intimax, ai apărut și tu în poveste. Aș vrea să știu care a fost prima impresie pentru tine, ce te-a determinat să intri în povestea asta și cum este acum? Eu nu aveam nicio treabă nici pe partea asta de a apărea. Eu aplic gene, sunt tehnician de gene. Nu îmi plăcea să mă postez, să-mi postez lucrările, deși tot timpul clientele îmi spuneau să fiu mai activă pe rețelele de socializare. S-a întâmplat să-l cunosc pe Gabriel după o lungă perioadă, să fim împreună și toată lumea, inclusiv el, mă susținea să încep să apar, că dau foarte bine și că aș prinde la public, doar că a fost teama aia de ce o să zică lumea. De fapt asta a fost, de expunere, de ce o să spună lumea, dacă o să mă bâlbâi, dacă o să primesc înjurături. Au fost mult mai multe lucruri și o lungă perioadă nu am făcut absolut nimic, adică primeam încurajări, dar nu aveam curajul până în mai 2024, când am fost la absolvirea de sfârșit de facultate, făceam 10 ani și acolo colegii m-au pus în fața faptului împlinit și a trebuit să vorbesc. Și după prietena mea cea mai bună mi-a zis: bă, dar tu de ce nu vrei să vorbești? Că uite, dai foarte bine, adică te pricepi. Și atunci în mașină am făcut primul TikTok cu produsele Diblom, bineînțeles că asta aveam în cotiera mașinii. Și am prins și de acolo, nu știu, lucrurile au venit de la sine. Mi-am luat și foarte multe înjurături, mi-au în continuare. Eu tot vă iubesc. Familia n-a reacționat extraordinar de bine, pentru că mentalitatea de vai, ce o să zică lumea, dar ia uite, tu vorbești de partea asta de oral, anal și așa mai departe, dar le-am explicat că una este să vorbești și că îmi doresc ca oamenii să înțeleagă și să priceapă că avem nevoie și nu trebuie să fie neapărat o nevoie, ci pur și simplu să îți dorești să-ți îmbunătățești partea asta de viață intimă. Eu, ca și femeie, am avut nevoie și am trecut printr-o perioadă după naștere în care libidoul era la pământ și nu aveam de unde să iau astfel de informații pentru că nimeni nu vorbea. Mi s-a părut o chestie wow, să pot să ies, să pot să deschid mințile oamenilor și să-i fac să înțeleagă că nu este un lucru atât de rău nici să faci sex, nici să iei aceste suplimente, nici să folosești jucării.
trebuie doar să fiu un pic mai deschis la minte. Cam asta a fost povestea. Îmi place ceea ce fac. Nu m-aș fi văzut acum, nu știu, 3-4 ani, nu aș fi zis că eu vreodată am să vorbesc despre așa ceva și am să fac așa ceva, dar uite că viața te surprinde. Deci cu siguranță te-a ajutat și pe plan personal tipul ăsta de Da, expunere. am început să am mult mai multă încredere în mine, să-mi dau seama că fac o treabă bună și că sunt bună pe ceea ce fac, deși eu am mai lucrat în vânzări, doar că era teama, totdeauna îmi plăcea să fiu în spate, adică nu mi-a plăcut niciodată să ies în față și să spun, ei, uite cine sunt eu. Totdeauna am fost mai retrasă și acum sunt la fel, doar că îmi place să vorbesc și să ajut oamenii. Și iată-ne azi când totuși și tu faci parte din povestea asta și ai contribuit extrem de mult la succesul pe care Intimax îl are în ziua de astăzi. Mulțumesc tare mult și sper să fac asta în continuare, cu același drag eu o să fiu acolo cu voi. Ce să zic? Eu vreau să avem cât mai multe proiecte frumoase, vreau ca oamenii să înțeleagă și să normalizeze acest domeniu. Nu este rău, nu faci nimic greșit, este o normalitate și asta cred că ar trebui să conteze și că am ajuns locul 1 ca și magazin online și pentru asta vă mulțumim și suntem numărul 1 practic pe toate platformele, pentru că nu... Nișa, da. Care parte ți se pare mai dificilă la noi la Intimax? Partea de call center, de colete, de, nu știu, achiziții? Unde vezi tu că, nu știu, trebuie să ai o răbdare din aia așa de... Răspunsul e foarte simplu. În call center trebuie să ai oarecare pregătire psihică destul de stabilă, pentru că dai de tot felul de oameni, mai înțelegători, mai puțin înțelegători, cu probleme mai serioase sau mai puțin serioase și tu trebuie să rezolvi nevoile tuturor. Unii se pot răzbuna pe tine că nu le-a ajuns coletul, unii se pot răzbuna pe tine că produsul nu și-a făcut efectul. Ceea ce eu știu foarte bine că îmi scriu acolo. Am primit când ai zis, păi dar ce, eu ți l-am livrat. Dar trebuie să înțelegem că sunt anumite aspecte care nu țin de noi, cum ar fi problema coletelor și anume, ne pare rău, dar nu noi venim personal să vă aducem coletul, ci mai ține și de firma de curierat. Sau în cazul produselor care nu funcționează, trebuie să înțelegem că toți suntem diferiți. Există mai multe formule și mai multe ingrediente care pot da același efect, dar în funcție de organismul vostru, acel efect poate apărea sau poate nu. Și vreau să subliniez aici și vreau să scot în evidență acest lucru. Noi, cei de la Intimax, suntem, cred că, singurii care dăm banii înapoi, chiar dacă produsul a fost utilizat, chiar dacă produsul a fost consumat, deși, legal vorbind, noi avem dreptul de a refuza. Fiind vorba de produse de utilitate intimă, avem dreptul de a refuza rambursarea integrală a contravalării coletului, însă înțelegem că nu toată lumea poate fi mulțumită. Noi nu garantăm toate produsele, dar garantăm cu siguranță satisfacția clientului. În cazul în care nu ai fost mulțumit de un produs, vei primi banii înapoi și îți vom sugera să încerci alt produs care poate pe tine te va ajuta. Sau poți să nu mai încerci nimic, depinde de tine. Care a fost contravaloarea unui produs de care tu ai habar cea mai mare? A fost undeva în jurul sumei de 5.000 de lei, dacă nu mă înșel. Da. Dar ce-a comandat? Era vorba de o păpușă realistă care nu a fost pe placul persoanei respective. N-a mulțumit clientul. Ascultăm și nu judecăm. Spune-mi, te rog, cum ți s-ar părea partea aceasta de a avea, pentru că am primit foarte des această propunere, să facem cumva terapie de o oră și tu, o persoană de la noi, să stea și să vorbească cu clienții noștri despre ce probleme au, ce produs i s-ar potrivi mai bine. Crezi că ar fi o pierdere de timp sau în timp vezi ceva necesar? Deci ca o persoană din interiorul echipei noastre, Da. să stea de vorbă cu clienții, Da. în mod terapeutic, Da. dar deja facem acest lucru. Da, Chiar dar dacă să nu fie au ceva pregătire- mai intim, eu am și spus
sunați-mă pe mine, că de nu știți cum o să vă fac, nu o să mai aveți nevoie nici de psiholog, de nimic. Am să vă fac tuț. Și prin discuția pe care o avem noi, sunt sigur că vom ajuta foarte multe persoane să își pună o întrebare, unul altuia, să sperăm, sau lor înșiși, astfel încât să și ajungă la un răspuns care să rezolve o anumită situație din viața lor. Adică să fiu mai clară, oamenii m-au întrebat de ce nu luăm pe cineva care să stea efectiv să facă terapie. Practic faci terapie cu clienții, ca el să poată să-și dea seama pe baza problemelor sau situațiilor, că mulți au anumite probleme pe partea asta de erecție sau mai știu eu ce, să stea să-l asculte o oră și în urma acestei discuții să poată să-i recomande un produs. Cumva ei vin și spun că din cauza asta ei n-au știut să ia produsul bun și au nevoie de acest retur. Eu cred că partea asta cu terapia poate fi rezolvată la nivel individual, dacă există voință. Nu este de datoria noastră să intervenim acolo unde nu suntem doriți. Datoria noastră este să punem la dispoziție clienților produsele menite să rezolve anumite probleme, identificate, conștientizate și așa mai departe. Și plus că avem colegii de la call center care știu exact... Chiar dacă nu au pregătirea academică necesară, majoritatea colegilor sunt de foarte mult timp în echipă și au întâlnit atât de multe situații cu atât de mulți oameni diferiți, încât eu bag mâna în foc în momentul de față că ei sunt pregătiți pentru absolut orice. Așa că, fără rușine, dacă aveți o curiozitate, sunați, găsiți un coleg de-al nostru disponibil și puneți întrebările care vă frământă și haideți să găsim împreună soluțiile necesare pentru fiecare situație în parte. Sunt sigur că puteți avea toată încrederea în colegii mei. Desigur, datele clienților sunt absolut confidențiale. Situațiile care sunt prezentate nu vor fi divulgate, cel puțin numele, prenumele, adresa sau alte date personale nu vor fi divulgate nimănui. Dar, de dragul discuțiilor, ca și alte persoane să poată să extragă anumite povețe, poate le vom mai discuta și noi. Spune-mi, te rog, cum arată o zi la Intimax? Haideți să o luăm de la bancul de lucru. Ce fac cei care sunt pe sală la bancul de lucru? Până să ajungem la bancul de lucru, pentru că suntem cunoscuți pe tot TikTok-ul, se începe ziua cu o țigară și o cafea. Logic. Gabi, sper să mă ierți, dar așa este. Ne adunăm toți, este un fel de terapie de grup pentru noi și ne pregătim pentru ziua ce urmează, ne facem planul, nu este totul numai hăhăială. La țigara aceea de afară se pun la punct toate elementele pentru ca ziua în curs să se desfășoare conform așteptărilor și să ducem la bun sfârșit toate obiectivele noastre. Prima sarcină le revine colegilor din call center care se ocupă și de procesarea comenzilor și anume să identifice dacă peste noapte au fost cereri de retur sau de anulare a unor comenzi sau dacă mai sunt clienți care vor să adauge anumite produse în comenzi. După care, ulterior, se procesează comenzile, se atribuie un picking list pentru mai multe comenzi, iar apoi, ajungem la colegii de pe sală care se asigură că avem toate produsele necesare, se face picking-ul propriu zis, după care Mihai asamblează fiecare comandă în parte, are factura în față, vede ce produse sunt alocate fiecare comenzi, pune produsele în coșulețul respectiv. Astfel se face o verificare manuală, iar ulterior coșulețele cu comenzi sunt trecute în partea cealaltă a bancului pentru a fi împachetate. Deci, practic, Mihai muncește și el, nu stă doar la Mihai muncește și el. Chiar dacă îl vedeți numai la cafele și țigări, să știți că are una dintre cele mai importante joburi din Intimax. El se asigură că ceea ce ați comandat
este ceea ce primiți. Se mai întâmplă și la noi să mai avem mici... Se mai întâmplă. Adică nu vreau să văd după comentarii, păi da, se întâmplă, suntem oameni, este uman. Corect. Să se mai greșească, având un număr atât de mare de comenzi, pur și simplu la un moment dat îți scapă. Adică dintr-o 1000 de comenzi, nu știu, odată la 2-3 luni o comandă poate să fie greșită, este rezonabil, este de înțeles, nu se întâmplă în fiecare zi, nu se întâmplă, nu știu, în fiecare săptămână, dar vreau să vă spun și eu aici că este absolut normal și uman să se mai și greșească. Dar ca să înțelegeți de ce se mai întâmplă și erori, vreau să înțelegeți că avem și foarte multe produse care sunt foarte similare, la care poate fi vorba de o diferență de nuanță a culorii. Și automat, cum ai zis și tu, intervine eroarea umană, intervine poate câteodată oboseala când avem Corect. Zile cu peste 1000 de colete. Dragilor, și Mihai este om, așa că să arunce cu piatră cel care nu a greșit niciodată. Corect, și pur și simplu, te simți rău. Ai avut o noapte în care poate ai avut grijă de pisica, de mama, de frate, și la muncă trebuie să vii. Adică... Dar aș puncta faptul că și dacă se produce o eroare, în momentul în care este semnalată, absolut orice se rezolvă. Se trimite un alt colet cu produsul corect, se dau bani înapoi dacă este cazul, cu siguranță ne asumăm pe deplin toate aceste greșeli și încercăm să le remediem cât se poate de repede. Acum să ajungem pe partea de achiziții. Cine se ocupă de toate nebunile pe care noi le avem pe sală? De cine vine cu idei și face ca totul să fie mai frumos și mai interesant? Da, avem o echipă de achiziții extraordinară. Cum spuneam și la început, Intimax nu a pornit ca sex shop, era mai mult un magazin cu suplimente alimentare, însă, de dragul extinderii și din dorința de a acoperi cât mai multe din nevoile clienților, am decis să mergem și pe partea aceasta de jucării sexuale. Nu era nimeni specializat pe achiziții. Au trecut mai mulți colegi prin acest departament, au încercat să își facă simțită prezența, însă cred că cea mai bună alegere a fost ca Flori, colega noastră de la achiziții, să rămână pe această poziție, pentru că încă de la început a avut ea un flair, a avut un feeling o viziune față de anumite produse care au rupt, efectiv au rupt. Și în continuare Flori este cea mai experimentată, să zic așa, de pe departamentul de achiziții și este ajutată de colegul nostru Vanea, care el este mai tocilar, așa, e mai mult cu rapoarte, cu numere. Însă pe partea de feeling, Flori este cea care aduce toate nebuniile pe care le vedeți. Este nevoie de o echipă ca lucrurile să iasă în regulă. Pe partea de marketing. Pe partea de marketing, practic departamentul de marketing a fost înființat odată cu venirea colegei mele Sorina. Ea a venit la începutul anului 2025, în ianuarie. Asta nu înseamnă că noi înainte nu Noi oricum eram deja pe partea marketing. asta. Victor, acolo ești, dar am avut nevoie să ne mărim și noi echipa, exact. Să avem mai multe perspective și ne-am mai luat așa în coarne. Eu sunt Taur, Victor Fecioară, Sorina nici nu știu ce... Pești. Februarie. Deci am fost acolo așa cu două fecioare, că am mai avut o colegă și am reușit să facem așa, cu pași mici, anumite proiecte, dar acum vreau să știu cum este echipa de marketing la momentul acesta, în 2026, iunie. Extrem de implicată. Aș spune că este echipa care are poate treabă constant cel mai mult, pentru că noi tot timpul încercăm să creăm campanii pentru clienții noștri, să optimizăm site-ul și așa mai departe. Cum spuneam, este colega mea Sorina și de anul acesta este și colega Teodora, care efectiv sunt niște minți clipitoare de o creativitate extraordinară.
Și desigur împreună cu tine, împreună cu Victor și cu fosta noastră colegă, aduc la viață cele mai trăznite sau cele mai inovatoare, să zicem așa, idei în ceea ce privește campanii, produse și combinarea lor în tot felul de proiecte. Mai avem și noi de învățat și aștept sugestiile voastre în comentarii. Vreau să-mi spui acum, deci partea de call center am discutat-o, sala am discutat-o. Spune-mi cum îți începi tu ziua? Păi la fel ca toată lumea, cu o țigară și o cafeluță. Încerc să înțeleg puțin layout-ul zilei respective și anume mă interesez de câte comenzi sunt până dimineața la prima oră. Încerc să-mi fac așa o idee față de numărul total de comenzi al zilei și asta pentru a atribui resursele necesare pe departamentele potrivite. Chiar dacă noi suntem împărțiți în departamente, gândiți-vă că în momentul de față pe departamentul de depozit sunt doar 4 persoane care trebuie să facă și picking, să și verifice comenzile, să le și ambaleze. În cazul în care ziua respectivă prevede un număr însemnat de comenzi, automat trebuie să iau anumite persoane de pe departamentul lor și să le aloc la departamentul depozitului. În același timp, situații sunt în fiecare zi. Încerc să înțeleg ce situații avem în ziua respectivă și cum le putem rezolva. În principiu, cam acesta este rolul meu, să aloc resursele, să înțeleg situațiile și să răspund la foarte multe întrebări. Și să te duci la șeful. Să mă duc să cer bani, în principiu. Să cer bani, practic tu trebuie să-l pun să facă TikTok-uri, să încasezi tot. Da. Spune-mi pe partea de contabilitate, de acte, de EMAG. Da. Dacă avem și pe partea asta pe cineva... Da, avem în momentul de față 4 persoane care se ocupă de partea aceasta, de EMAG, contabilitate, intrastat, tot ce ține de legalitatea acestui job până la urmă, pentru că trebuie întocmite o groază de acte, știm că suntem țara birocrației. Chiar dacă sunt 4 persoane și suntem o echipă destul de mare, eu consider că încă nu suntem suficienți astfel încât să facem față la toate cerințele statului român. Pe lângă aceste 4 persoane mai avem și externalizate anumite servicii de contabilitate. Este o muncă nu neapărat grea, dar foarte migăloasă, ocupă foarte mult timp. Care trebuie să ai foarte multă responsabilitate. Exact. De-aia vă și spuneam la început, este un job ca oricare altul. Nu vă gândiți că dacă vindem produsele pe care le vindem, asta înseamnă că trebuie să sărim peste anumiți pași pe care îi urmează oricare altă afacere. Deci e nevoie de foarte multă seriozitate, foarte multe cunoștințe legislative, contabile și așa mai departe pentru a face față la nivelul la care suntem noi. Practic, toată lumea face câte ceva, toți depindem între noi, fiecare om are poziția lui, dar are și un rol foarte important ca lucrurile să poată merge așa cum ar trebui să meargă și să ajungă coletul repede, clientul să fie mulțumit, produsele să fie pe site, să avem stoc, să avem, nu știu, și o gamă diversificată. Deci nu este doar așa, mama, ai un magazin online cu niște produse, ce înseamnă asta? Ce aș vrea să spun despre echipa noastră este că, unul la mână, sunt foarte mândru de absolut toată lumea, pentru că toată lumea își dă interesul. Doi la mână, sunt foarte mândru de locul acesta de muncă și de viziunea pe care Gabi mi-a prezentat-o încă de la începutul meu în această firmă. Trei la mână, sunt foarte bucuros că atunci când trebuie să fim serioși, suntem serioși, dar nu uităm să ne relaxăm, să râdem și să glumim împreună. Cum îi descrie pe Gabi? Cum este el ca și șef în ghilimele, deși el nu suportă acest termen? Nu suportă, într-adevăr. El este colegul nostru, chiar dacă este persoana care ne bagă bani în cont la fiecare început de lună, uneori în cele mai dese timpuri la final de lună, deși noi trebuie să luăm salariu pe data de 1.
Cred că cel mai bun cuvânt care îl descrie pe Gabi este cuvântul vizionar. Tot timpul a știut unde să investească, cât să investească. De la el am învățat foarte mult în ceea ce privește aptitudinile mele de management. Am învățat să deleg, am învățat să iau resurse dintr-o parte și să le aloc într-o altă parte și am învățat ce înseamnă asumare. Pentru că noi, așa, în țara asta, vorbim foarte mult de asumare fără să înțelegem ce înseamnă. Poate ni se trage, nu știu, de la politică, pentru că acolo auzi, da, poți să ai toată încrederea. Dacă tot mi-ai spus părțile forte ale lui Gabi, spune-mi acum și un minus? Un minus. Pot să spun mai multe, nu-i problemă. Pentru mine e și mai bine dacă îmi spui mai multe. Nu sunt neapărat minusuri, sunt părți pe care poate nu ai vrea să le vezi atât de des. Și anume, Gabi este o persoană foarte grăbită. Nu are răbdare să te asculte, să-ți înțeleagă oful. E foarte grăbit, dar înveți să te obișnuiești și cu stilul ăsta al lui, pentru că intervine, repet, faptul că este un vizionar. Nu îi trebuie jumătate de oră să stea într-o ședință ca să înțeleagă foarte în detaliu situația. El înțelege ideea de ansamblu, îți dă o soluție simplă pe care tu, ca manager, pentru că nu sunt singurul manager din această firmă, trebuie să o ramifici astfel încât să ajungi la rezultatul dorit. Tu, ca manager, vorbind cu echipa ta, ce crezi că ar schimba echipa la Gabi? Ce cred că ar schimba echipa la Gabi? Aș putea spune eu, temperamentul lui vulcanic? Nu ni s-a arătat foarte des. Nu cred că a deranjat atât de mult temperamentul lui vulcanic, pentru că e justificat în foarte multe cazuri. Corect. Ce ar schimba? Poate că și-ar dori să-l vadă mai des pe la birou, nu știu. Unde umbli, Gabriele? Pe unde stai de nu ești la birou? Asta nu înseamnă că el nu face alte lucruri importante. Corect. Și mi se pare normal să nu își blocheze toată activitatea aici, în acest birou, alături de echipa lui. Însă, toată lumea are idei care vor să fie ascultate, toată lumea are propuneri și automat toată lumea ar vrea să-l vadă mai des pentru a-și expune aceste idei. Ce crezi că apreciază cel mai tare echipa la Gabi? Bunătatea de care a dat dovadă, mai degrabă a schimbat cuvântul, corectitudinea. Pentru că din corectitudine pleacă și bunătatea lui. Faptul că nimeni din această firmă nu a trebuit să ceară vreodată ceva, faptul că tot timpul ne-a fost apreciată contribuția, faptul că ni se acordă toate resursele de care avem nevoie și chiar mai mult pentru a ne face treaba, fără absolut niciun disconfort, faptul că atunci când el a avut un câștig, a știut să împartă acel câștig cu cei pe care i-au adus acest câștig prin munca lor. Și totodată, și atunci când nu a avut un câștig, el tot a știut să ofere și niciodată nu... Și să-și protejeze echipa. Apropo de asta cu normalizarea și apropo de ce discutam înainte, de faptul că prietenii și familia au avut anumite reacții, chiar aș vrea să punctez faptul că, spre deosebire de, sau ca asemănare față de orice alt job, suntem chiar un job normal ca oricare altul. Corect. Ca orice magazin avem un departament de achiziții, ca orice magazin avem un departament de marketing, că degeaba faci o achiziție dacă produsul nu este marketat ca atare. Avem departamentul de ambalare, de depozit, avem departamentul de customer service, care la fel este o parte foarte importantă din activitatea oricărui magazin. Practic, pentru noi nu se resimte atât de mult acel tabu pe care poate îl resimt ceilalți care privesc din exterior. Corect. Este un job perfect normal, se plătesc taxe ca la orice job, se primesc salarii ca la orice job și desigur avem și beneficiile pe care le au oricare alți angajați în orice alt domeniu. Și mai mult decât noi avem totul, adică public, nu este nimic pe la spate. Nu e nimic shady, exact. Toate datele sunt pe față, ca să spun așa, dar da, eu am pierdut
de fapt, nu am pierdut, am câștigat, pentru că în momentul în care am început cu această parte, oamenii s-au triat și au rămas lângă mine oamenii care au știut exact cine sunt, cum sunt și n-au stat să judece, de fapt, deși ei acasă ar fi folosit acele produse pentru că mi le cereau, dar pe la spate, pe aia ce faci? Păi, ce, asta e femeie, copil care vorbește despre așa ceva? Hai să ne vedem de pătrățica noastră, zice. Care este cel mai des comandat produs pentru erecție? Cu siguranță Gamma Diblong are cea mai mare pondere în această categorie, dar desigur este acolo lângă unul dintre cele mai cunoscute produse de pe piață de altfel, și anume produsul Marathon, pe care îl știe toată lumea. Acest lucru se datorează și faptului că Diblong ar fi o gamă a casei, să spun așa, și automat a avut parte de un marketing ceva mai agresiv sau a fost mai favorizat din punctul acesta de vedere, însă pe lângă marketing este și un produs care într-adevăr aduce rezultate. Avem foarte multe feedback-uri pozitive pe tot ce înseamnă Gamma Diblong, fie că este vorba de miere, fie că este vorba de capsule, ciocolată sau chiar și produsele pentru întârzierea ejaculării. Este un bestseller pentru noi. Repet, alături de alte produse consacrate de pe piață, însă acesta din urmă a avut o evoluție spectaculoasă. Gândește-te că în urmă cu 3 ani, când m-am angajat eu, era un produs de nișă de care nu prea se știa mare lucru. Ulterior a acaparat foarte mult piața, toată lumea știe despre acest produs, de altfel este prezent și în lanțul de magazine DM, ceea ce este o reușită enormă pentru noi și pentru clienți, că până la urmă îl pot accesa mult mai simplu. Dar, per total, da, acestea ar fi cele mai căutate. Diblong, Marathon și alte câteva produse de pe piața din România, adică nu trebuie neapărat să le aduci din afară ca să ai un produs de calitate, ci avem și noi în România foarte multe produse foarte ok la capitolul acesta. Din punctul tău de vedere ca și bărbat și din ce ai experimentat tu în anii aceștia, care sunt produsele mai des comandate? Cele pentru bărbați sau cele pentru femei? Aș spune că este un fel de 50-50. Sunt foarte multe produse pentru bărbați în ceea ce privește suplimentele, în general, dar știi cum e, un bărbat când își comandă o pastilă de erecție, spre exemplu, se gândește că totuși are nevoie și de o parteneră și se mai gândește și la nevoile ei. Și, spre exemplu, foarte multe întrebări în call center se adresează fix pe subiectul ăsta. Dar pentru femei ce aveți? Și automat, odată cu pastila de erecție, se mai cumpără și o ciocolățică pentru femei, se mai cumpără și un Ladies Dream, care este echivalentul maratonului. Dar pe partea de femei trebuie să recunosc că foarte, foarte bine cotate sunt jucăriile. Ce vreau să te întreb, ca și comandă, cine plasează comenzi mai des, bărbații sau femeile? Bărbații, cu siguranță. Încă femeile nu au reușit să iasă din zona aia de confort sau au tendința de a nu fi judecate? Se gândesc că, băi, dacă dau comandă și văd acolo un nume de femeie, nu știu, o să mă judece Xulescu de la Intimax. Care crezi tu că este, de fapt... Din experiența mea, femeile chiar sunt mai hotărâte, nu au aceste prejudecăți. În momentul în care sună în call center, știu exact ce vor, doar au nevoie de puțină îndrumare, să zic așa. În schimb, bărbații poate sunt mai vizibili, pentru că ei sună, vor să vorbească cu cineva care să le înțeleagă problema, să le recomande un produs bun, dar în același timp să caute și o îndrumare către nevoile ei. Tocmai poate pentru că în România încă nu se discută suficient în relația de cuplu și oamenii caută îndrumare în altă parte. Poate că discuția este un subiect tabu și e mult mai ușor să vii cu propunerea după ce ți-a recomandat cineva un anume produs. Folosirea acestor suplimente sunt necesare încă de la începutul relației sau crezi că pe parcurs ar trebui să începi să le folosești? Cum vezi tu această perspectivă? Personal, consider că la începutul unei relații este mai ok să lași lucrurile să decurgă natural.
Pentru că oricum există foarte multă dorință, există foarte multă noutate și poate nu ai nevoie de ceva extra. Ulterior știi cum e. Odată ce trece timpul, lucrurile devin puțin mai monotone sau poate ai nevoie de ceva extra în relație ca să simți că lucrurile sunt mai fierbinți, mai incitante și așa mai departe. Dar personal cred că la început ar fi mai bine să vă prezentați unul în fața celuilalt exact așa cum sunteți și ulterior, dacă doriți ceva mai mult sau dacă simțiți că puteți mai mult, puteți apela și la astfel de produse. Desigur, nu mă refer la persoanele care au nevoie totuși de suplimentele astea pentru a face față nevoilor sexuale, cum ar fi bărbații care au poate probleme de disfuncție erectilă sau așa mai departe. Însă dacă ești un om perfect normal, să zic perfect sănătos, prezintă-te așa cum ești și ulterior, dacă simți că e cazul de o îmbunătățire sau dacă ea simte că e cazul de o îmbunătățire, este o gamă foarte largă de produse care te pot ajuta. Dar din punctul tău de vedere, bărbații au deschidere la așa ceva? Adică am cunoscut situații în care ea își dorea ca el să folosească tot felul de chestii în dormitor sau pur și simplu să folosească un șervețel să poată să aibă un act mai îndelungat, iar el a privit acest lucru ca pe o jignire. Da, într-adevăr, bărbații au un orgoliu aparte, să zic așa. Eu cred că bărbații sunt conștienți de punctele la care ar mai putea lucra. Tocmai de aceea avem foarte multe comenzi pe tot ce înseamnă erecție, tot ce înseamnă întârzierea ejaculării, însă poate că da, în momentul în care îi se reproșează sau îi se aduce la cunoștință de către parteneră acest lucru, poate o iau puțin prea personal. Și de acolo se dezvoltă alt tip de discuții. Ce sfat ai avea tu pentru acești domni care sunt un pic mai rigizi? Practic e o rigiditate acolo, trebuie să știi cum să-l șlefuiești. Sfatul meu ar fi să lase orgoliu, să se gândească că nu doar nevoile lor primează și că într-o relație de cuplu trebuie să ajungi la un consens. Tot timpul. Dacă partenera are nevoie de ceva, asigură-te că îndeplinești acele nevoi și cu siguranță și nevoile tale vor fi îndeplinite pe măsură. Din punctul tău de vedere, este corect să intri într-o relație și cumva să nu îi spui partenerei tale, băi, uite, eu mă confrunt cu această problemă, ci tu să iei pe la spatele ei aceste suplimente, iar în momentul în care ești întrebat dacă ai luat vreodată, tu să spui că nu. Cum? Adică e mai ok să mergi pe partea asta de sinceritate și să-ți asumi, să fii un om asumat, sau e mai ok să te ferești și poate la un moment dat, dacă ea va afla o... Cu siguranță este mult mai ok să mergi pe principiul de sinceritate, pentru că nu poți să știi ce părere are partenera ta față de aceste mici ajutoare, să spun așa. Cel mai bine ai discuția încă de la început, poate pe partenera ta nu o vor deranja aceste probleme pe care le ai și automat nu mai trebuie să iei aceste suplimente, să zic așa. Sau poate că are o opinie deschisă față de utilizarea lor. Poate dimpotrivă, va lua și ea alături de tine pentru a îmbunătăți actul sexual. Pe de altă parte există și riscul ca partenera ta să nu aibă o părere foarte bună legată de acest lucru, nu știu, să te vadă mai puțin bărbat sau există tot felul de prejudecăți. Iar în momentul în care se arată acest lucru, să se ducă de râpă tot ce ai încercat să construiești alături de ea. Deci, sfatul meu cel mai bine, fiți sinceri. Spune-mi, te rog, folosirea lubrifiantului. Din ce am văzut pe TikTok, i-au mai pus întrebarea aceasta, bărbații nu sunt de acord cu folosirea lubrifiantului. De ce crezi tu că ei sunt atât de vehemenți atunci când vine vorba de lubrifiant? Uite, în timp ce ți-am răspuns la întrebarea de dinainte, chiar m-am gândit la acest subiect, pentru că am luat-o puțin din perspectiva bărbatului care folosește suplimentele, dar ulterior m-am gândit și la o nevoie a femeii, și anume lubrifiantul. Într-adevăr, există bărbați care consideră că dacă o femeie nu este destul de umedă, înseamnă că nu este atrasă de acel bărbat.
Însă trebuie să înțelegem cu toții că acestea sunt probleme fizionomice efectiv și acestea pot fi corectate. Nu are legătură cu dorința, nu are legătură cu atracția, nu are legătură cu actul în sine, că este bun sau că este rău. Pur și simplu, lubrifiantul ajută acolo unde poți corecta ceva. Sau ai nevoie de sau un ai nevoie plus. de un plus, exact. Nu este o insultă adusă bărbatului asupra performanței lui, asupra atractivității lui, ci pur și simplu așa cum, uite, spre exemplu, eu ca bărbat nu mă confrunt cu probleme de erecție, însă pentru mine diblongul îmi oferă un plus. Diblongul sau oricare alt produs de acest gen îmi oferă un plus și automat actul sexual devine mult mai ok și pentru mine, dar și pentru ea. Exact cam același lucru este și în cazul lubrifiantului. Este un plus pentru ea care face ca actul sexual să fie mult mai Intens. plăcut și intens. Pe partea asta de lubrifiant am văzut că, deși eu am pus întrebarea de lubrifiant, ei încep și spun că să dai cu scuipat, mai pe românește, să dai cu untură sau cu ulei. Haideți să înțelegem de ce lubrifiantul este mult mai ok decât orice altă variantă. Gândește-te în primul rând că este un produs mult mai sigur, atât pentru el cât și pentru ea. Aceste produse sunt testate în laboratoare, altfel nu ar fi putut fi puse pe piață și spre deosebire de scuipat sau alte metode mai neortodoxe, este un produs mai de lungă durată. Adică nu trebuie să reaplici atât de mult încât să scazi calitatea actului până la urmă. Că nu e un lucru plăcut să stai să iei, nu știu, am mai auzit de margarină sau untură sau ce ai zis tu. Nu, folosiți produse sigure care știți că nu... Multe femei se feresc de partea asta, dacă folosesc lubrifiant aș putea avea, nu știu, vreo reacție. Spune-mi ce tipuri de lubrifianți pot găsi oamenii pe Intimax, adică dacă cu miros, cu arome, avem și fără miros și fără... Da, există o gamă foarte largă de lubrifianți. Indiferent de tipul de lubrifiant, cel mai bine este să testezi înainte reactivitatea corpului tău la acesta și anume să pui o cantitate ca un bob de mazăre pe deget, să spui puțin pe piele, să lași să acționeze puțin, să vezi cum se comportă corpul tău la acesta, mai ales dacă te știi mai sensibilă sau dacă ai probleme de piele sau alte tipuri. Legat de gama de lubrifianți, avem lubrifianți vegani, bio 100%, avem lubrifianți care pot crea și un efect de încălzire sau de răcire, lubrifianți cu ginseng care amplifică actul sexual sau intensitatea acestuia, avem cu arome, avem pe bază de apă, pe bază de silicon, pe bază mixtă, sunt tot felul. Deci, indiferent de situație, sunt 100% sigur că oricine poate găsi lubrifiantul perfect pentru nevoile sale. Asta pe intimax.ro. De folosirea prezervativului. Am văzut că sunt foarte mulți bărbați care refuză vehement folosirea prezervativului. De ce crezi tu că nu au deschidere către folosirea prezervativului? Eu cred că este o problemă de educație în principal. Într-adevăr, într-o relație de lungă durată, dacă nu există probleme cunoscute sau dacă pur și simplu vă permiteți, să zic așa, apariția unui copil, că până la urmă ăsta este cel mai mare risc, poate folosirea prezervativului nu este atât de necesară. Însă, la începutul unei relații, până se cunosc partenerii sau până se creează o legătură mai intensă, eu zic că este critic important, de fapt, să folosești prezervativul. Am auzit tot felul de scuze din partea bărbaților mai ales, cum că nu mai simt la fel de mult actul sexual sau că îi incomodează sau așa mai departe. Personal, îți spun că și eu am căzut în această capcană. Până să lucrez la Intimax, aveam și o mică problemă cu prezervativele din comerț, dar ulterior, și bărbați luați aminte, e foarte important, ulterior am înțeles că de fapt mărimea prezervativului era cea care mă incomoda. Așa că, dacă aveți această problemă, intrați pe intimax.ro și luați un
tester, să zic așa, pentru a testa diferite dimensiuni de prezervative și vedeți care se potrivește dimensiunilor voastre. Femeile au deschidere pentru folosirea prezervativului sau și acolo poți întâmpina probleme din, nu știu, poate din poveștile pe care le-ai auzit sau din experiențele tale? Atât din poveștile pe care le-am auzit, cât și din experiențele pe care le-am avut. Femeile sunt mult mai conștiente, să zic așa, de riscuri și sunt cele care propun sau inițiază folosirea prezervativului. Da, deci din acest punct de vedere femeile nu au nicio problemă, bărbații sunt cei care folosesc scuze sau nu sunt destul de informați sau... Bărbații tot timpul creează probleme. Jucăriile în dormitor. Cine crezi tu că este mai deschis pentru folosirea jucăriilor? Bărbații sau femeile? E un mic paradox din perspectiva mea aici. Bărbații sunt mai deschiși în a folosi jucăriile în dormitor, dar în același timp se simt și amenințați. Deci, practic, de folosirea îl văd jucăriilor. ca pe un inamic. Da, e același lucru cum spuneam și înainte. Dacă femeia propune, e o amenințare. Dacă tu propui și ea este de acord, e o validare a orgoliului. Nu știu cum să explic. Dar, nu știu, de exemplu, tot așa, din experiențele tale sau din ce ai mai auzit, dacă te întâlnești cu o domnișoară, iar ea acasă are un sertăraș cu jucării, ți se pare ceva greșit sau... Mie personal absolut deloc. Dimpotrivă, având această experiență la Intimax, mi se pare chiar un lucru pe care îl faci atât pentru sănătatea ta mentală, cât și pentru sănătatea ta sexuală. Dar ce știi din exterior? Din exterior, într-adevăr, există prejudecăți față de aceste practici. Femeia poate fi catalogată ca fiind perversă sau nesătulă sau mai știu eu tot felul de apelative de genul. Însă, cum am zis și anterior, noi avem o problemă de educație în principal. Ceea ce noi vrem să rezolvăm, facem să informăm cel puțin. Cât mai vizibil și să normalizăm lucrul acesta, că despre asta este vorba, despre a normaliza, că lucrurile astea se fac de ani. Da, trebuie să înțelegem că toată lumea face sex, toată lumea are nevoie de sex și trebuie să mai înțelegem că în lipsa sexului se produce ceva în noi și anume hormonii ți iau razna, e posibil să-ți afecteze calitatea vieții. Nu ai nevoie neapărat de un partener pentru a-ți regla ciclul acesta, de aceea există nișa pe care activăm noi, de aceea există tot felul de jucării, atât pentru bărbați cât și pentru femei, pentru a satisface nevoile. Nu trebuie să privim acest lucru ca fiind ceva tabu sau dezgustător sau mai știu eu cum, ci trebuie să privim acest lucru ca pe o normalitate, ca pe o practică de reglaj, de, nu știu, de îmbunătățirea calității vieții și a sănătății atât psihice cât și fizice până la urmă. De ce nu? Asta așa este, dar uite, mai am o întrebare pe care am tot văzut-o la mine pe TikTok. De ce crezi tu că bărbații râd între ei? Adică sunt la masă și unul dintre ei spune: băi, eu aseară am încercat diblong, și restul, deși poate că au încercat sau poate nu, au tendința asta de a judeca și a spune: păi tu nu poți, tu nu... Adică de ce crezi că bărbații se feresc și tot timpul o dau cotită atunci când aud un alt prieten că el folosește și este super ok? La mine în comentarii primeam tot timpul chestia asta: păi dacă folosești aceste suplimente nu ești bun de nimic, sau lasă-l, sau dacă ajung să folosesc astea, mai bine nu mai trăiesc. Unde? Adică ce crezi tu că se ascunde în spatele ideilor? Pentru mine răspunsul e destul de simplu. Bărbații sunt mai cărcotași. Asta nu înseamnă că ei nu folosesc sau că au neapărat prejudecăți față de această practică. Dimpotrivă, majoritatea prietenilor mei sau bărbați pe care îi cunosc folosesc și nu au absolut nicio problemă cu aceste suplimente. Însă între noi există poate acel sentiment de competiție, de a vrea să te arăți că tu ești mai bun și așa mai departe. Însă, repet, e mai mult cârcoteală
Poate sunt și niște proiecții acolo ale propriilor insecurități, dar tot spre cârcoteală încerc să privesc situația asta. Deci, practic, oamenii ar trebui să înțeleagă că folosirea acestor suplimente nu se face doar în momentul în care voi aveți o problemă pe partea aceasta. Folosirea lor poate fi și pentru îmbunătățirea vieții intime. Nu trebuie neapărat să ai o problemă ca tu să poți folosi aceste suplimente. Ele vin să îmbunătățească. Corect. Atât pentru tine cât și pentru ea sau el. Că până la urmă sunt pentru toată lumea. Amândoi contează. Spune-mi, te rog, cum vezi tu pe viitor că o să decurgă lucrurile, o să înceapă lumea să privească cu alți ochi acest domeniu. Femeile crezi că vor fi mai... Pentru că sunt extraordinar de multe femei care sunt foarte vehemente și nu li se pare normal să folosească un lubrifiant, să folosească un produs, chiar dacă ele au probleme reale pe partea aceasta. Cum vezi tu că, nu știu, în 2 ani de zile... Cu siguranță lucrurile se vor schimba, deja se observă un trend pe acest subiect. Noi nu ne arătăm, dar curiozitatea o avem. De ce spun asta? Pentru că, cel puțin din experiența site-ului nostru, observăm un interes foarte mare pentru articolele de tip tabu. Și anume, articole de tip BDSM, fetiș, pentru anal este o categorie bestseller pentru noi. Cred că imediat după suplimentele de erecție, produsele pentru sex anal sunt cele mai căutate, deși noi în societate nu discutăm despre acest lucru, le considerăm a fi păcat sau interzise sau e ceva neregulă cu tine dacă faci așa ceva. Deci trendul există, cu siguranță se vor schimba și percepțiile pe viitor odată cu dispariția, să zic așa, mentalităților mai vechi pe care le-am căpătat vrem nu vrem din comunism. Deci pe viitor, odată cu generațiile noi, cu siguranță va crește și interesul și sper că va crește și vizibilitatea subiectului, pentru că noi ca societate cu siguranță avem nevoie de o discuție liberă despre aceste subiecte. În ceea ce știi tu, care sunt mai bine vândute? Produsele pentru sexul anal sau cele pentru sexul oral? Produsele pentru sexul oral nu sunt atât de diverse. Și anume, avem, cum spuneam, lubrifianți cu arome care pot fi folosite în sexul oral, avem spray-uri pentru relaxarea mușchilor astfel încât să poți performa mai bine. Mai avem prezervative cu arome sau, în general, cam la asta se rezumă produsele pentru sex oral. În schimb, pentru sexul anal, cred că undeva la 40% din tot ce avem pe sală, pe depozit, pot fi folosite în această practică. Poate tocmai din cauza diversității și vânzările tind să arate un interes mai mare pentru sexul anal decât pentru sexul oral. Dar asta nu înseamnă că se face mai puțin sex oral și mai mult sex anal, ci pur și simplu faptul că pe sex anal poate poți aduce mai mult extra decât la sexul oral. Deci, practic, oamenii încearcă ușa din spate, că eu am tot spus lucrul ăsta cu ușa din spate, dar ei nu și nu și nu. Ei bine, uite că colegul meu, Teo, ține să contrazică acest lucru. Nu eu, vânzările și trendul pe care îl observăm intern. Vreau să intrăm un pic așa, să avem o parte de o dezbatere la liber, să răspunzi și tu, să răspund și eu dacă ai vreo întrebare. Și uite, prima mea întrebare este dacă jucăriile sexuale pot distruge sau pot salva o relație. Depinde cum este pusă problema. Dacă tu ca bărbat, nu știu, ai o problemă poate cu masturbarea și nu te mai satisface actul sexual în sine și ascunzi anumite jucării față de parteneră, când se află, probabil o să distrugă puțin relația. Eu mă refeream la partea dacă, nu știu, amândoi își doresc. El vine cu propunerea, uite, iubito, mi-aș dori ca în seara asta sau la un moment dat să folosim și noi o jucărie. Și cumva ei să înceapă să-i placă folosirea jucăriilor
și cumva bărbatul să se simtă respins sau să considere că nu mai este suficient de bun. Asta, aici mă refeream, dacă poate salva sau poate distruge relația. Cum o vezi tu? Știi cum e? Când vine vorba de relații, cel mai frecvent sfat pe care îl primești este ca întotdeauna să existe comunicare. La fel și în cazul relațiilor intime, acolo unde există comunicare, există și consens, nu se poate strica nimic. Dacă ai discutat cu partenerul și ai ajuns la concluzia că, vrem să încercăm amândoi, le-ați încercat și vă este totul ok, vă place, n-are ce să se strice acolo. Dacă, în schimb, încerci să introduci aceste jucării fără acordul partenerului sau partenerei și fără un consens stabilit de dinainte, fără anumite limite stabilite dinainte, cu siguranță ar trebui să urmeze o parte iar de comunicare în care să discutați ce s-a întâmplat și de ce s-a ajuns acolo, iar dacă nu există înțelegere, cu siguranță se poate ajunge și la lucruri mai neplăcute. Asta da, dar real vorbind, cred că 70% din cazuri oamenii nu discută. Femeile nu au curajul să spună nu și aici este o mare problemă, pentru că tot timpul vor să facă pe plac partenerului, ceea ce nu este normal. Adică mie mi se pare normal ca și femeia și bărbatul să conteze la fel, adică să fie un echilibru. Nu doar tu contezi, nu doar eu contez. Amândoi contăm, dar știu foarte multe cazuri în care femeile, deși nu se simt confortabile în anumite situații, aleg să tacă de frică, de a nu se duce la alta, pentru că real vorbim, nu se comunică. Toată lumea vorbește de comunicare, dar acasă nimeni nu comunică cu nimeni. Da, cum ai spus-o și tu, este o problemă de comunicare. Din perspectiva mea, așa cum femeile își doresc să îndeplinească nevoile bărbatului, și bărbatul, dacă vorbim de relații normale, și bărbatul caută să își satisfacă femeia. Dar neexistând o comunicare prealabilă, bărbații poate nu iau cele mai bune decizii pentru partenera lor. Poate de aceea introduc o jucărie care nu este comodă pentru femeie și femeia totuși crede că, el o vrea, el are nevoie de treaba asta și tace fără să spună nimic. Cred că cel mai bine e să comunicați, să nu vă fie frică să faceți lucrul acesta, pentru că doar așa veți putea înțelege care sunt nevoile celuilalt și cum le puteți satisface. Contează numărul partenerilor pe care o femeie l-a avut înainte de tine? E o întrebare grea. De ce zic asta? Pentru că noi bărbații suntem foarte orgolioși, noi vrem să fim cei mai buni, cei mai șmecheri, cei mai tari, cei mai nu știu cum. În momentul în care o femeie se destăinuie în fața ta că a avut foarte mulți parteneri, în mintea unui bărbat crește sentimentul de competiție. Dar ce înseamnă foarte mulți parteneri? Adică de unde vezi tu Eu că ar fi o problemă? Eu cred că este un lucru foarte subiectiv. Din punctul tău de vedere. Depinde de cât de intimidat e bărbatul respectiv. Unii pot fi intimidați de 3 parteneri, unii pot fi intimidați de 2 parteneri, unii pot fi intimidați de 10 parteneri. Dar etichetează asta ca fiind o femeie ușoară sau pur și simplu ți se pare firesc ca ea, sau de fapt ambii, și de o parte și de alta, și bărbații și femeile, să caute până găsesc acea conexiune? Din nou, cred că este un lucru subiectiv. Depinde de background-ul tău. De exemplu, dacă ești crescut într-o familie ultra-ortodoxă, ultra-creștină, ultra-penticostală, cu siguranță poate și 2 parteneri ți se va părea prea mult. Dacă ești mai open-minded și ai avut și tu experiențele tale și nu ești o persoană ipocrită automat, nici cei 10 parteneri nu te vor intimida și vei considera asta o normalitate. Depinde de fiecare în parte. Părerea mea este că da, ar trebui să cauți până îți găsești locul, până te simți comod acolo, dar în același timp fă-o cu cap, nu o face doar de dragul actului în sine, nu este un sport, să zic așa. Fă-o cu cap, fă-o responsabil, folosește protecție întotdeauna, oferă respect partenerului sau partenerei și cu siguranță poți găsi ceea ce cauți. Tu ce părere ai? Dacă un bărbat are mai multe partenere, în mod firesc se merge pe principiul că bărbatul are voie, femeia n-are voie.
Nu cred că ar trebui. Din perspectiva ta, consideri Nu acest din perspectiva lucru? mea, este de ce spune lumea. Din perspectiva mea, nu numărul partenerilor te definesc ca și bărbat. Pe mine nu mă interesează ce ai făcut până să mă cunoști pe mine și n-ar trebui să fie asta o etichetă. La femei, într-adevăr, lucrurile stau puțin diferit, pentru că eu cred foarte mult pe schimbul acesta de energii, iar cu cât tu ai mai mulți parteneri, cu atât te încarci mai mult, doar că bărbații, vezi tu, nu pun atât de mult accent pe partea asta, acum depinde de fiecare. Dar, pentru mine, contează ca un bărbat să știe ce să facă, să fie experimentat, iar experiențele, practic, le înveți având mai multe partenere. Sau le poți învăța în doi. Adică sunt sigur că foarte multe lucruri pot fi descoperite în doi. Consider că bărbații au nevoie de a explora, de a exploata, de a cunoaște, pentru că aveți și partea asta de ia să vedem cum e și chiar dacă în altă parte practic e la fel, că na, ar putea să fie și acasă cum este și în altă parte. Dacă știi să comunici și să spui ce dorințe ai, se pot îndeplini și acasă. Dar foarte mulți bărbați, vezi tu, că fug de chestia, de responsabilitatea de a fi sincer și de a comunica. Și așa aleg să se ducă. Și consider că dacă tu ai încercat cu mai multe partenere, ajungi la o maturitate în care, știu exact ce vreau. Nu trebuie să stau să mai mă duc cu altcineva. Eu știu cine sunt, știu ce îmi doresc acum, am experimentat, am exploatat. Acum, uite, sunt pentru tine și știu să-ți ofer ce e mai bun. Nu te contrazic. Cu siguranță experiența cu mai mulți parteneri sau partenere ajută în crearea unui profil, să zic așa, în a ști ceea ce faci și cum a ajunge la un anume punct de satisfacție atât pentru tine cât și pentru partenera ta, dar consider că foarte multe lucruri, cum am zis mai devreme, se pot descoperi și în doi. Adică sunt sigur că există foarte multe persoane care sunt în relații de foarte mult timp, poate încă de la vârste fragede, de la 16 ani, 15 ani sau așa mai departe, și sunt relații de succes. Adică au reușit să ajungă la un echilibru sexual fără a trece prin foarte mulți parteneri. Cum am zis, depinde de background-ul tău, depinde de preconcepțiile pe care le ai. Ideea era dacă asta te caracterizează, numărul partenerilor te caracterizează și te definesc ca și om sau pur și simplu... Cu siguranță nu. Eu cred că este o întâmplare. Sunt unii care explorează pentru că poate n-au încotro, poate trec din relație în relație eșuată. Și de aceea au nevoie de mai mulți parteneri, pentru că nimeni nu e făcut să fie singur pe lumea asta. Corect. Sunt persoane care o fac ca sport, care pur și simplu vor să bifeze un palmares, și sunt persoane care se mulțumesc pentru toată viața cu un singur partener și nu au nevoie de mai mult. Dar consider că este ok să rămâi într-o relație în care, nu știu, nu simți conexiunea aia intimă. Ce crezi tu că este mai important, de fapt, într-o relație? Partea sexuală sau, nu știu, că noi ne înțelegem bine și avem aceleași puncte în comun, dar pe partea de sex noi suntem praf? Dacă vă înțelegeți bine și pe partea sexuală sunteți praf, părerea mea este că sunteți prieteni, nu sunteți parteneri. Aici nu este vorba despre mine, este vorba în general. Consider că o relație de succes este acea relație în care s-a găsit echilibru perfect între a fi parteneri de discuție, între a ne susține, dar și în a ne satisface nevoile sexuale unul altuia. Dar, practic, pentru un bărbat, ce contează cel mai mult? Când întâlnești o femeie, ok, în afară de aspectul fizic, de felul în care vorbește, ce crezi tu că este factorul principal de unde bărbatul spune, da mă, asta e? Există foarte multe prejudecăți vis-a-vis de bărbați în privința asta, și anume că pe un bărbat îl poți liniști doar cu sexul. Într-adevăr, și mâncare. Și mâncare. Într-adevăr, instinctual pentru noi vrem să ajungem în punctul ăla, încă poate de la prima întâlnire. Vrem să vedem cum e. Și poate ne place, dar nu asta ne face să rămânem. Este foarte important sexul, dar pentru noi este important și să avem o parteneră
care să ne înțeleagă, care să ne aducă liniște, care să știe să facă mâncare, de ce nu, dacă și ei face plăcere acest lucru. Da, dar știi cum e asta cu liniștea? Femeia îți oferă liniște dacă tu îi oferi liniște. Cu siguranță. Pentru că sunt foarte mulți bărbați care cer liniște, dar oferă furtună. Și atunci spune, bă, ea nu mi oferă liniște. Păi, da, dar nici tu nu-i oferi liniște. Adică aici consider că femeia reacționează la ceea ce primește din partea bărbatului. Și cumva mi-aș dori ca bărbații să înțeleagă acest lucru. Putem spune și invers. Și invers, și bărbații corect, dar dacă o femeie se simte respectată, apreciată și nu tot timpul stai să o cicăl, să-i reproșezi, să n-ai făcut aia, n-ai făcut aia, adică cumva cred că și bărbații ar trebui să privească femeile altfel, nu ca pe niște slugi, nu ca pe niște femei care trebuie să aibă grijă de copii și atât, cumva ar trebui să le pună în echilibru și să le facă să simtă că și ele contează, adică nu sunt acolo doar pentru curățenie, mâncare, copil și nevoi sexuale. Cu siguranță sunt niște prejudecăți vechi pe care le avem dintr-o societate oarecum mai tradiționalistă, însă, din perspectiva mea, la bază suntem oameni și avem aceleași nevoi, dar ca femei și ca bărbați suntem făcuți pentru lucruri diferite. Cum ai zis-o și tu, bărbatul trebuie să protejeze, trebuie să întrețină, să fie stâlpul, iar femeia trebuie doar să întrețină aceste lucruri. Dar ce facem cu bărbații care vor să aibă și iubire, și curățenie, și mâncare și vor să mai fie și întreținuți? Adică... Păi ce să facem, Georgiana? Încercăm să îi schimbăm, să îi aducem puțin în noua mentalitate a lumii și anume, cum ai spus și tu, femeia nu mai este considerată doar o mașină de făcut copii și de făcut mâncare. Trebuie să înțelegem cu toții că în ziua de azi ambii parteneri lucrează, atât bărbatul cât și femeia aduc venituri în casă, chiar dacă nu în mod egal. Munca este aceeași pentru toată lumea. Da, ce să facem cu acești bărbați? Trebuie să îi facem să înțeleagă că asta este lumea în care trăim. Greu, pentru că un om se schimbă doar dacă conștientizează aceste și dacă vrea. lucruri și dacă vrea, bineînțeles. Dar pe de altă parte, iartă-mă că intervin, trebuie să înțeleagă și femeile acest lucru. Pentru că sunt și foarte multe femei care încă acceptă această mentalitate, care cred că au fost născute pentru a sluji bărbatul și din păcate în societatea noastră nu este ceva rar, este ceva foarte comun. Și te-ar mira să vezi, și sunt sigur că tu cel puțin ai experiența aceasta de pe rețelele sociale, sunt foarte multe femei care doboară alte femei prin comentarii. Asta da. Deci sunt foarte multe femei misogine. Mai rele ca bărbații, pe mine nu mă mai afectează, mulțumesc lui Dumnezeu, dar da, au tendința de a-ți da în cap și a spune ești o nu sunt în niciun fel, adică faptul că vin și prezint niște produse și dau niște sfaturi, asta nu înseamnă că, nu știu, eu sunt o C sau o B sau o T, cum mă faceți voi, că nu vreau să le spun în mod direct. Mi s-a întâmplat, apropo că mi-ai adus aminte de chestia asta, anul trecut, în februarie, eram la un restaurant într-un mall din București, eram cu copilul la masă și o doamnă de acolo, în momentul în care a văzut că l-am lăsat pe cel mic la locul de joacă, a venit și m-a abordat și mi-a spus: ești o nenorocită, din cauza ta bărbații noștri se duc la altele. Doamnelor, bărbații nu se duc din cauza mea. Bărbații se duc pentru că ori fie că așa vor ei și așa sunt ei, este sânge în ADN, fie tu nu faci ce trebuie acasă, fie el ar vrea să încerce să poarte o discuție, dar n-are cu cine, că tu ești taca și ești din start nu, deci nu din cauza mea. Și mi s-a părut așa foarte, știi, n-am avut niciun fel de reacție, adică, băi, de ce crezi că din cauza mea bărbactul s-ar duce? Păi până acum, până să apar eu, bărbactul s-a dus tot din cauza mea? Genul ăsta de oameni sunt cei care văd probleme doar în exterior. Corect. Și niciodată în interior. Corect. De-aia e foarte important, dacă vrei schimbare, trebuie să te schimbi și tu. Trebuie înainte de toate să-ți pui câteva întrebări legate de ce faci tu greșit, înainte să spui că toată lumea din jurul tău greșește. Deci ai foarte puține șanse de izbândă cu astfel de oameni
Sinceră să fiu, nici nu vreau să stau să îi mulțumesc pe toți. Mi-am dat seama că tot ceea ce se spune despre mine, pentru că și despre mine s-au spus foarte multe lucruri, că fac, că nu știu, umblu, că oameni buni, lucrurile astea sunt în interiorul vostru, pentru că real vorbind, niciodată eu nu mi-aș permite să-mi dau cu părerea despre o persoană, nici măcar dacă o cunosc. Nimeni nu știe ce a simțit omul ăla într-un anumit moment, nimeni nu știe ce l-a făcut și ce l-a determinat să ajungă în punctul ăla și de aceea eu evit să judec oamenii, evit să port discuții care nu mă privesc. Maximul pe care eu îl pot face este să dau un sfat sincer și cam atât. Știi cum e foarte ușor să judeci, dar e foarte greu să înțelegi. Corect. Acolo unde vrei să faci un bine, trebuie mai înainte să înțelegi. Rău e foarte ușor să faci. Asta este corect, doar că în ultima perioadă tu ce ai văzut? Tendința a face bine sau a face rău? Din păcate, observ că oamenii nu mai au răbdare să înțeleagă poate și cealaltă perspectivă. Observ că devenim din ce în ce mai aspri în a judeca și observ foarte multă răutate gratuită în jurul nostru. Cel puțin de când au început să explodeze rețelele sociale, toată lumea are o părere, toată lumea este expertă, atât în subiecte care cu mult le depășesc competențele, nu știu, geopolitică sau medicină sau așa mai departe, cât și în viața personală a celorlalți. Ai impresia că toată lumea de pe net știe totul despre tine, știe ce puteai tu să faci mult mai bine cu viața ta, știe să dea sfaturi pe care nu le-ai cerut, știe să insulte gratuit și așa mai departe. Din păcate, repet, observ o tendință spre a se face mai mult rău. Însă, urmăm sintagma pe care am învățat-o de mic copil: fii tu schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Dacă tu vrei să vezi bine, încearcă și tu să faci bine. Din păcate, sunt cei care vor să vadă schimbarea în rău mai mult, dar cu siguranță vom învinge. Spune-mi, te rog, cum vezi tu că vor avansa lucrurile? În ce direcție crezi tu? Sau crezi că Intimax se poate dezvolta și mai mult de atât? Cu siguranță. Peste tot este loc de mai bine. În momentul de față lucrăm pe plan intern, în automatizarea anumitor procese. Cum vă spuneam, Mihai, din păcate, are această responsabilitate de a verifica fiecare colet în parte, însă curând vom încerca să-l scăpăm de această responsabilitate prin automatizarea procesului. Mihai, gata! Cu siguranță o să-i găsim alte atribuții la fel de importante, dar încercăm pe cât posibil să ne eficientizăm munca, pentru că, repet, cerințele sunt din ce în ce mai mari, comenzile sunt din ce în ce mai multe și este mult mai ușor să eficientizezi anumite procese decât să tot angajezi oameni într-una. Cam atât pentru astăzi. Eu sper să fi fost și să ne fi ridicat la nivelul așteptărilor voastre. Este pentru prima dată când facem lucrul acesta. Dacă am avut emoții, dacă am avut greșeli, ne iertați. Vă rugăm să ne scuzați, este prima apariție în fața camerei pentru mine. Și la mine este pentru prima dată când filmez ceva atât de lung și sunt pusă în situația asta de a întreba, de a și răspunde. Vreau să vă reamintesc, cu codul GEO15 aveți și 15% reducere la toată gama de produse. Avem și mystery box-urile care sunt foarte căutate, iar mystery box-ul GEO15 este singurul mystery box la care puteți aplica reducerea de GEO15. V-aș recomanda să intrați pe Intimax măcar o dată și nu veți rămâne dezamăgiți. Orice lucru, nu știu, orice întrebare, orice problemă pe care o aveți, ne-am bucura să o discutați cu noi. Avem pe Intimax secțiunea de confesiuni, unde nu vi se afișează numele, numărul de telefon, deci este... Nici măcar nu trebuie să le completați. Exact, este o discreție totală. Noi acolo așteptăm întrebările voastre și eu vă voi răspunde cu mare drag.
mă consult și eu cu colegii mei care știu mult mai bine, nu știu dacă mă întrebați ceva legat de produse, adică încercăm să facem totul să fie perfect. În același timp, dacă aveți curiozități sau subiecte pe care doriți să le discutăm, lăsați-ne un comentariu, apelați la noi cu mare încredere. Și așteptăm un like, un share, subscribe, să ne susțineți. Este primul nostru episod și m-aș bucura tare mult să văd că oamenii sunt interesați să-l facem și pe al doilea, nu? Corect? Hai, Doamne Eu zic că ajută. ne-am descurcat bine.